Лідія Хліб. Повєщелі кисуційку сюрпризі. Повєстя про б'ютій блонди. Антрозі, думачі збирайся мультаврємінка у тарях рані, вробівця чіп-чіріп, часі запів крінгуця, діка їс, сесі маю дюхняска, анжурол їй, мугурі, парка се луау ла антречері. Ерау мар, гата се деам флуаре. Унул, кер алатур де чіп-чіріп, аузінду чіріпітул, се трезі ден сомнул єрній. Își ții capul de sub plapumă și zise uimit. Ce cald și bine e! Dar vai, frații mei muguri vor să mă întreacă! Mugurel aruncă plapuma și ridică ochii spre cerul albastru. Pământul se elibera din ultimele zdrențe de zăpadă. Omătul se prefăcea în aburi și se ridica în sus. Au ajuns și până la Mugurel. El respira adânc. Mirosul îmbătător al primăverii îl învălui inima. Se simți fericit, își desfăcu puțin petalele și se uită printre ele la soare. Bună ziua, soare! Îl salută cu respect Mugurel. Soarele îi zâmbi vesel. Pe fundalul albastru al cerului apăru prima floare de cais. Deodată, dinspre orizont, se iviră nori mari și grei. Ei se zbuciumau, se răstogoleau pe cer. Soarele dispăru. Zările se întunecară. Fulgi mari de nea cădeau pe pământ. Mugurel prinse a tremura. Vru să-și închidă petalele, dar nu le putea mișca de frig. Soare, unde ești, soare? Alungă acești nori, că tare mi-e frig. Îl auzi numai vrăbiuța Cip-Cirip. I se făcu milă de el și cruzimea iernii. De multe ori îi înghețau lăbuțele de ger, Mugurel văzu o umbră întunecoasă, crezând că cel mai mare nor și-a aruncat toată zăpada asupra lui. Închise ochii de spaimă, dar simți o căldură plăcută și auzi ciripitul cunoscut al vrăbiuței. Nu te teme, Mugurel, eu am să te apăr de frig! Peste un timp, din nou a apărut pe cer soarele, aruncându-și privirea în jos. Văzu cum Cip-Cirip stă cu aripă întinsă spre Mugurel. Vrăbiuța era sleită de puteri. Părea că din clipă în clipă va cădea de pe ramură. Atunci, soarele își adună razele și le șoptic ceva. Razele coborâre spre văbiuță. O încălziră cu lumina lor și ea se simți din nou puternică. Penele vrăbiuței căpătoare o culoare aurie. Dacă ai să vezi vreodată o vrabie blondă, să știi că-i Cip-Cirip, cea care nu s-a speriat de ger, nu s-a ascuns sub strașină, dar i-a venit în ajutor lui Mugurel. Eu am avut fericirea să o descoper într-o zi de iarnă, printre vrăbiuțele cenușii, ciugulind lângă casa mea niște semințe de floarea soarelui.